Cum se face că un om poate să câștige 100 de milioane de dolari pe an? Zici, o să câștigi 300 de euro pe lună, tot prostul poate să facă. Să câștigi 1000, trebuie să faci o facultate, trebuie să te străduiești, trebuie să te descurci. 5, deja ești manager destul de capabil. 10.000 pe... Deja la 10.000, cei care câștigă 10.000 de euro pe lună nu prea mai sunt angajați. 100.000? Deja începem să intrăm într-un teritoriu care ni se pare, dacă nu necunoscut, cu siguranță periculos. Ne face să ne simțim prost. Cum e posibil ca cineva să câștige 100.000 de euro pe lună? În momentul în care spunem că cineva câștigă 1.000.000 de euro sau 10 milioane de euro pe lună, sar un film. Bunul nostru simț comun este lezat, atacat grav. Te blochezi. E aberant, e obscen. Și cu toate astea se întâmplă. Cunosc o persoană care câștigă mai mult decât atâta și un imbecil. Serios. Nu reușesc să-mi dau seama cum face lucrul acesta. Sigur, alții câștigă și mai mult, dar pot să înțeleg de ce. Spun, da, ăla, da, nene, are un simț al afacerilor, vede lucrurile, are viziune, inspiră această viziune. Cu toate astea este un dobitoc. Atât de mulți bani. Nu-i fură, îi câștigă cinstit, prin mijloace legale. Cum a putut să facă lucrul ăsta? Cum continuă să facă lucrul ăsta? E clar. Ceva ne scapă. Întrebarea e... ce? Bună ziua! Bună ziua! Cu ce vă pot ajuta? Mă uit doar. Mulțumesc. Dați-mi voie să vă ajut. Mulțumesc, am prea multe lucruri. Cu plăcere. Într-adevăr, sunteți destul de încărcat. Da, am încărcat.
pot ajuta cu ceva? Nu mulțumesc. La revedere. La revedere. O cutie de prezervative la 7 lei, vă rog. Imediat. Costă 7 lei. Pot să vă recomand ceva pentru răceală? Nu mulțumesc. Oricum trecem 7 zile. Poftiți. Mulțumesc. Cu plăcere. La revedere. La revedere. Vă pot ajuta cu ceva? Am citit-o. E senzațional. Omul e fantastic. E. Chiar e. Eu am citit-o acum o lună și recunosc că de foarte mult timp n-am mai avut o carte pe care să nu pot lăsa cu niciun chip. Am înțeles că a luat un premiu Nobel pentru literatură. Da, cred că da. Nu știu sigur dacă pentru eseu despre orbire. Oricum are stilul lui inconfundabil. E. Practic, el a inventat stilul ăsta. Absolut. Prima carte pe care i-am citit-o a fost Pluta de piatră. Apărută prin 90, pe hârtie proastă, o ediție de toată jale. Știu. Eu am avut-o. Au tipărit-o pe hârtie de ziar. Exact. Bine că au editat-o, nu mai contează acum în ce condiții. E foarte plăcut. Sentimentul că poți împărți cu cineva lucrurile astea. E rar. Adineauri am trăit o experiență traumatizantă. A intrat aici o fată de vreo 20 de ani, o rochiță verde, a pus un disc pe masă, a întrebat-o ce dorește de la noi și ea mi-a propus să-mi cânte ceva. Nu vă spun, e delirant. În lumea asta ai de-a face cu o mulțime de ciudați. Nici nu vă trece prin cap ce fel de oameni au intrat pe ușa aia. Îmi imaginez. Bun, da. Văd că sunteți o persoană foarte cultivată, foarte ok din toate punctele de vedere și cred că am toate motivele să vă chem la o probă. Dar am o curiozitate, vreau doar să știu pentru ce vreți să faceți asta. Pentru bani. Da, logic, numai că vreau să știu dacă există vreun motiv
anume care vă solicită să faceți asta. Vreau să spun, poate există o problemă pasageră care vă obligă să faceți asta acum. Trebuie să înțelegeți că aici vin o mulțime de persoane care au nevoie de bani rapid, iar noi trebuie să ne asigurăm că aceste persoane nu sunt instabile psihic sau înțelegeți ce vreau să spun. Vrem să știm că ne putem baza pe cei care trec cu bine de acest interviu. Da, e normal. Așa că vă întreb concret, există vreun motiv pentru care aveți nevoie urgentă de bani? Da. Pot să știu care este acest motiv? Da. Mama mea are cancer. E într-o fază terminală. Există un medicament împotriva durerilor, costă 500.000 pastila. Ea are nevoie de 2 pastile pe zi. Înțeleg. Îmi pare rău. E o problemă din punctul nostru de vedere? Nu, totul e în ordine în ceea ce ne privește. Atunci e ok. Da. Nu vreau să par nesimțit, dar o să trebuiască să vă văd dezbrăcate. Acum? Acum. E ok. Puteți să vă întoarceți o clipă? Aplecați-vă puțin. Deschideți puțin. Cu mâinile. E ok. Mulțumesc, puteți să vă îmbrăcați. Există totuși o problemă. Vă ascult. O să am nevoie de un avans. Nu e o problemă atâta vreme cât suma nu e aberantă. 10 milioane. E în regulă. Numai că trebuie să semnăm un contract și un act adițional care să certifice faptul că v-am plătit acest avans. Bun. O să-l semnați la ieșire, iar secretara vă va da și banii. Da? Încă ceva, un amănunt doar. Sexul oral e o problemă? Nu. Sexul anal? Nu. Sexul în 3? Nu. Nicio problemă. Atunci în ordine. Mulțumesc că ați venit. Vreau să vă mai spun un singur lucru. Vreau să vă asigur că filmul pe care îl vom face va ieși absolut extraordinar. Suntem cu adevărat profesioniști.
E vorba de o superproducție în care finanțarea vine de afară 100%. O să aveți de-a face cu oameni cu experiență în domeniu, nu cu amatori. Nu o să fie ușor, dar rezultatul va fi peste orice așteptări. Așa că vreau din tot sufletul să fiți mândră că faceți parte din proiectul ăsta. Sunt. Vă mulțumesc pentru bunăvoință. Eu vă mulțumesc, o zi bună vă doresc. Și încă ceva, sănătate mamei dumneavoastră. Mulțumesc. Și l-ai pilat. Mai stai mult? De ce? Știi că nu-mi place să intri peste mine. Dar vreau la puține. Trebuie să mai pleci. Ai zis ceva? Vreau un aparat de ras, electric. Păi cumpără-ți! Păi nu mai am bani. O să-ți iei când o să ai. Uite, vezi? Crește. Dacă nu ne-i mâine aparatul electric, o să ajung ca tine, un sumbrător. Și o să-ți placă, nu? Dă și mie aparatul ăla de ras de pe ghiuvetă. Hai, te rog. Așa, vezi că se poate. Dar de ce nu ți-e îmbit? Băi, ești nebună? E zgârcit? Te poți copilărește. Știi că mă enervează. Știi că mă enervează, da, dar e cel mai bun iubit și ajunge vânzări pe care îl știu. Stai. Urmărește cine? Știi că nu am o perioadă prea bună și tu vrei un aparat de ras electric? Nu-ți prea bine să spui cât costă. Ai dracului bani. Acum că a venit vorba de bani, să știi că mi-a luat pantofii ăia, din banii tăi. Din care bani? Păi, a venit Bebe și ți-a adus la 500 de euro înapoi. Zice că știi tu de datoria care o avie la tine. Și am luat eu doar, puțin nu numai paturi. Tu chiar ai nebunit? Ai 100 de perechi de pantofi. La ce-ți mai trebuia și ea, când știi că nu ai bani? Hai, du-te și adu-mi restul. Care rest? Nu mai fă pe număr, știi că nu place să te joci. Rest din ea 500? Ce nu ți-e clar? Da, din ăia. Nu mai am nimic. Du-te și adu, să văd câți au mai rămas. 35. Da, 35, atât mi-a mai rămas. Banii ăia, munciți de mine, trebuia să fie prima rată de la mașină. Mâine trebuie să achit. Și ghiși dacă am cu ce? Ce naiba ai făcut cu ei? Am salvat viața unui om. Ce? Da, a venit Florin în genunchi să-i dau bani pentru ziua lui Didi și știi cum e aia, cum îl șantajează emoțional că îl părăsește și ăsta e terminat. Și atunci Dar eu... nu mă interesează de fratul care e un prost și naiv de când îl știu. Iar eu și mai mare, că v-am pe amândoi pe cap. El e terminat. Eu sunt terminat. De voi doi. Să-ți fie rușine! Cine te-a ajutat, bă, când ai avut problemele alea? Cine te-a scos basma curată când ai fost implicat în povestea cu argintul furat? Da, mă, ai fost un intermediar prost! Prost și neglijent de-ai picat în plasa poliției! Dar n-am furat nimic! Ce are a face? Mai conta atunci când ți se făcea dosar penal? Erai băgat în rahat până în gât! Și a fost bine că Florin a aranjat treaba ca să nu mai fie anchetat? Da, prostul de frate-miu care ți-a făcut ție un bine ca să faci tu acum crize de nervi că-i dau bani pentru curva lui. Sau ce-o fi, nu-i treaba ta, e a lui!
Când e vorba de banii mei, e treaba mea. Te cași pe tine, mă, de parcă nu te ști. Trebuia să-i spui. Nu mai spune, dacă stau la tine și mă culc cu tine, asta nu înseamnă că sunt dependentă de tine și că trebuie să-ți dau ție raportul. Suntem amanți, nu căsătoriți, iar banii pe care îi câștig eu sunt din munca mea de secretară. Mulți puțini sunt banii pe care îi aduc și eu, fie că-ți place, fie că nu. Și în plus, nu pot să merg îmbrăcată oricum la birou, directorul nu-i place, am nevoie de multe. Și care-i faza? Și asta ți-am spus de acum un an, de când ne-am întâlnit, că mă descurc și eu cum pot. Iar fratele meu, așa retardat, cum crezi tu că e fratele meu. Și va rămâne mereu fratele meu și o să am grijă mereu de el. Fie că-ți place, fie că nu. Jabă, ordinară. Ce-o, frate meu? Da, eu sunt. Bine fac. Nu deranjezi, nu? Ok. Auzi, dacă te sună al meu iubit... da, bine face. E în baie acum. Să-i spui, te rog, că ți-am împrumutat 400 de euro. Da, ție. Până la sfârșitul lunii și că mi-aduci tu mie. Bine, mersi. Cum ce fac cu ei? Pentru un aparat de ras. Electric. Mersi, te pup. Cum a fost? A fost ok. A fost? Ce să fie? Știi. Nu. Ai avut Ce? orgasm. Nu. Nasol. De ce? Nu știu, e nasol, nu-mi place să te folosesc așa. Nu mă folosești, a fost bine, a fost ok, numai că n-am avut orgasm. Nu e nicio tragedie. Ba e. Pentru mine e. Ok, atunci văgărește-te în continuare. Ce de căcat ești. Pe bune. Nu eu sunt de căcat. Puiule, Au. Asta a durut. pe mai provocat. Ce de 2 lei sunt discuțiile astea de după sex? Am un prieten care mi-a povestit că și-a tras odată cu o tipă și după ce și-au pus-o, au stat și s-au ținut în brațe. Vreo 2 ore. Mi s-a părut foarte mișto. Chiar mișto. Ciudat, dar mișto. Ce mă enervează discuțiile astea de după sex? Păi nu am început discuția. Știu. Tocmai de-aia mă enervează. Cât e ceasul? Habar n-am. Ok. Cât e? Târziu. Asta îmi imaginez și singur, că am văzut că s-a făcut noapte, dar vreau să-mi spui și mie cât e. Ceasul. Târziu. Nu, acum chiar că ești de căcat. Acum câteva minute nu eram de căcat, nu? Stăteai pe mine și mă pompai și nu eram de căcat. Eram super piesă. Acum gata, sunt de căcat.
Nu e, mă, e aiurea pe bune, e aiurea. Hai mă, pe bune, te încălzisești ca lumea, era super mișto. E fals, mă. Nu mă, pe bune, ești fraieră. Tu crezi că eu nu mă aud sau ce? Păi de ce te auzi? De ce te asculți? Nu tu trebuie să te auzi, eu trebuie să te ascult, eu trebuie să te cred, nu? Băi, știi care e chestia? Mă enervează la culme povestea asta. N-am jucat în viața mea ceva mai umilitor, pe bune. Vine un boc cu pretenții de regizor din America, așa cum eu gata, trebuie să cad în cur de fericire că m-a distribuit obsedatul ăsta și să mă prim goală aici pe scenă pentru că așa vrea el, nu? Nu e bine, nu mă simt bine și nu fac asta, pe bune. Da mă, stai mă puțin, mă, eu te înțeleg pe bune, numai că tipul a zis clar de la început, a zis clar că ne dezbracă pe toți. Așa că nu mai poți tu să zici nimic acum, că mâine e premiera, iar mâine dacă nu vii ăsta te dă afară din teatru. Băi, mă piși pe viziunea lui, ok? Și pe teatru contemporan scris de obsedat și de abagii de genul Da ăsta. mă, e ok, nu, chiar să faci asta, chiar să te piși. Numai că mâine trebuie să vii aici să te plimbi goală pe scenă, ai înțeles? Poți tu să te piși împrăștia pe viziunea lui, dar mâine trebuie să vii aici să-ți faci meseria, că tu ești actriță, mă. De ce, mă? Să-și era labă câțiva obsedați în sală sau ce? Băi, trebuia să-i spui chestia asta obsedatului de la început, pe bune. Mai bine nu fac curvă cu acte în regulă, nene. Aici am dat pe lună 4 milioane. Aș putea să fac banii ăștia într-o singură seară dacă tot e să mă dezbrac, nu? Băi, fată, e 2 noaptea pe bune, am venit aici să repetăm, da? Fiindcă mâine-i premiera și ai tu pitici pe creier. Dar acum ai crize existențiale cu mine? Da, am și eu o limită de o măsă de actorie. Am vorbit cu Mona. A zis să trecem pe la ea înainte de party. Da? Super. Unde-s țigările? Uite-le aici. Da. Uite, stau la computer. Nu, mamă, nu mă distrez. Lucrez la ceva pentru job. Nu. Păi, nu știu când putem veni. Păi că avem mult de lucru de aia. Vic? Vic încă își caută de lucru. Păi, uite așa că n-a găsit, nu știu. Da, bine. Bine, mamă. Da, o să te sunăm, sigur. Bine, tata ce face? Bine. Bine, hai te pup, pa. De ce nu ai zis să ne trimită bani? Pentru că, în mod normal, noi ar trebui să le trimitem lor bani. De aia. Nu știu, chiar mă gândesc să le iau un aragaz nou, că tot cu ăla de cu 20 de ani nu vor, domne, să renunțe la el, nu știu de ce. Da, poate fac eu o rată de Crăciun și văd eu cum plătesc la anul. Bă, cât timp merge, e bun și ala. Numai că tu tot timpul trebuie să te lingușești pe lângă ei. E pe dracu. Ăla consumă mai mult, că e vechi. Utilitățile noi consumă puțin energie și de-aia Dacă merită iar să le încep iei. cu chestia Dar nu asta, încep cu nimic. plec. Nu încep cu nimic. Să știi că mi-a zis mie vânzătorul când am fost să văd frigiderul. Și era foarte serios, tipul. Păi normal că e serios, doar vrei să fie glumeț. Îți explică și el ce trebuie. Numai ca să cumperi chestii multe. Asta nu înseamnă că e și adevărat. Bagă și el ceva mambo-jumbo și tu cazi în plasă. Logic. Ăla asta nu e chiar așa. E, mă rog, cum vrei tu. Oricum, trebuia să-i zici mamei să ne dea bani. Dar nu puteam să-i spun așa ceva. Puteai. Problema e că ai mințit-o. Și de aia ți-a pus frică. Mă rog, hai că nu mai merg să discut acum de asta. Și știi ce, chiar dacă chiar vrei să știi, mie mi-e jenă să le cer. De ce nu le cer tu, că tu ești ăla fără job? Tu ești copilul preferat. Păi, și asta e vina mea, nu? Dacă nu vrei și nu vrei să muncești, eu ce să-ți fac? Nu că nu vreau. N-am găsit nimic. Da.
Măcar dacă terminai și tu faculta aia. Facultatea e de rahat, nu se întâmpla nimic acolo Las interesant. că ai fi putut face ceva. Da. Știi că chestiile astea sunt importante pentru ei. Ce naiba? Știi ce puteam să fac? Să dau foc la clădire. Ai scos bani de pe card? Da, mă, ți-am mai zis odată azi, ce dracu. Ok. Deci avem destul să ne îmbătăm, da? Stai leger. Legerianul că o să ne facem muci. Auzi? Ce? Am văzut ieri un DVD player super mișto acolo în centru. Ce zici? Da, avem deja, dar ce-ți mai trebuie? Păi, ăsta e mai bun. În plus și Mona și Alex și-au luat și să știi că au zis că e super cool. Păi credeam că ne luăm MP3 player. Dar o să ne luăm și din alea. Când? Imediat după ce luăm DVD player-ul. Deci până. Tot timpul să duce mai bun. Păi, chiar e mai bun. Este că tot timpul de când te ții după Moni și Alex, nu mai faci nimic ca lumea. Cine vorbește? Tot timpul după curul. Eu nu umblu după curul lor. Tu ești ăla care de când cu Alex nu stai decât pe mes toată ziua sau te joci tâmpenia aia de joc. Las că nici tu nu ești mai brează, te uiți la Sex and the City toată ziua. Și la relor. Ce să mai vorbim? Deci eu măcar am bunul simț să-mi pun căștile. Pe când tu mă obligi să-ți ascult șuterele la împușcături, țipete și alte tâmpenii. Nu, dar pe bune zici că e film horror decât... Știi ce film horror ești tu cu telenovelele tale? Așa ca să nu rămâi dezinformat. Sex and the City nu e telenovelă. Nu mă interesează. Ba, să te intereseze. Căcat, e serial de la Na, mare brânză. Și acum ce propui? Să mă joc și eu șutere toată ziua, nu te supăra. De ce nu? Mă rog. Și să știi că sunt foarte mulți tipi care se uită la Sex and the City. Serios? Poate gay. Numai tipii gay se uită. Da, sigur. Știi ce ai că nu mai am chef de discuția asta. Vin după mes. Normal. Niciodată nu ai tu chef să termin ce fac, sigur. Mai Dar nu e enervezi ocupat, deja. intră pe mes. Gata. Eu te enervez, nu? Păi, și tu pe mine mă cam enervezi. Tu ți-l mai amintești pe Pio? Piro. Da, mă. Mamă, ce nebun era ăla, nebun de legat. Da, mă. Parcă a încercat să dea foc la liceu, nu? Și l-a prins proful de sport. Oricum era deștept băiatul. A rezolvat cu o sticlă de whisky și un trabuc. Ai, mă, pe bune? Stai că oricum avea bani, era babangagiul. Stătea la vilă și la tot. Nu mai ții minte că îl aduceau șoferul cu mașina, un merțan din ăla cool. Da, mă, chiar. Oare ce mai face la mai? Știi ceva de el? Păi m-am întâlnit cu el astă vară. În rai. No. Ai fost la rai, nu-mi spune. Tu. Da. De ce nu? Păi ăla-i club de curve, mă. E, și... Credibil. Măcar erau gagici faine, ia zi. Oho, bune. Bune, da. Bun, zi, și cu Piro cum te-ai întâlnit? Păi eu încercam să agăț o gagică și după aia a apărut ăsta. Cică, e gagica mea, ce faci? Fix pe aia din meritor. Dar cum dracu, mă, că s-a arătat ca naiba? E, acum arată bine. Eu nu știu ce și-a făcut. Așa, un pic coco, dar e ok. Coco, meaning? Coca larg. Manelist. Aha. Nu știu o expresie, oricum. Da, și-a oxigenat părul, s-a mai înălțat. Nu știu cum venea 12, era mai mic de asta, bă. Cred că o fi plătit taică-s un tratament din ASF. Dar nu-mi spune că erai singur pe acolo, tu. M-am dus cu doi prieteni. Pe aia s-au îmbătat cu ceva cocktail molotov și pe aia au plecat acasă. Că era rău. Păi da, și tu cum te-ai mai rămas? Păi de ce să nu rămân? Am plătit și mult la intrare. Da, Da, și găgiul până la urmă m-a recunoscut. Era un pic băut așa. Cred că a și băgat ceva. Era cam action. Și a început să-mi facă cinste. Nu știu, chiar mă gândeam așa. Eu n-am mai văzut de atunci. Și ce mai zice? Călătorește. Și că a murit taică-sul și i-a lăsat tot. Și fiecare an rade vreo 500.000 de para. Norocos băiatul. Dă-i mă zi, gagică-s asta. Tare curioasă. Cum arăta? Era din aia cu kilot de latex pe jumătatea bucilor? Cam așa. Mă, era o tipa și zicea că a agățat-o acum o săptămână. Nu,
Ea l-a agățase pe el, da. Zicea că se îmbracă cu haine de marcă și că atunci vin gagicile la el. Le mai cumpără ceva de băut, le mai dă niște bănuți. Așa are mai multe deodată. Asta e o nimica. Ci că a găsit o tailandeză și nu știu cum a făcut-o să vină cu el în România. Da, ci că e mama lor. Mă dă o dracă. Ceva fotomodelă din aia internațională. Tailandeză. După aia ne-am dus de la casă. Asta chiar mă interesează. Ia, cum era casa? Cool, bă. Avea și piscină și tot acâmul. Dar la un moment dat, gagica asta s-a îmbătat și a început să facă un show. A băgat un taxi, a trimis-o acasă. Oricum era cam proastă. Femeia de de unică folosință. Mamă, frate meu, dar te-ai făcut rău de tot. Ai mă, era proastă din calea afară. Avea corp fain și față ok, da, atât. Păi da, dar eu credeam că tocmai astea îți plac. Da, până la un anumit punct. Știi ce mi-a zis? Ce ți-a zis? Că în liceu era mort după tine. Și nu știa cum să-ți spună, era rușine. Foarte distractiv. Nu cred. Da. Și i-a zis cum îl chema pe ăla, că îți plăcea ție. Deci Călin. hai, te rog să termin cu tâmpenia asta, da? Acum am căcat pe mine de râs în spre casă. Foarte distractiv. Ai început să râzi tu de mine acum, sigur. Ca și tu cum erai mult mai breaz în liceu. Știi ce? Eu încercam să fac ceva figuri. Cum ai încercat cu Mădălina, nu? Colega mea mă punea pe mine să-i trimit bilețele, să aflu numărul de telefon. Mamă, frate meu, dar tântăloc mai erai și tu. Asta e. Figuri. Da? Da, eu sunt. Ce-ai, mă? Vic, au sunat de la bancă. N-am plătit. Ne iau tot, Vic, ne iau și apartamentul. M-a trimis Bazuca. Nu te-a trimis nimeni. Bazuca te-a recomandat. Ok, ai 10 minute, maximorum, ca sunt cam ocupat.
te rețin mult, că am venit doar să... Vorbești prea mult. Las că-mi zici altă dată de bunica ta favorită. Ce joci? Ăla cu linia. Ia să văd. De când o ai? De 2 ani și ceva. Cât ceva? 3-4 luni. Mai exact, por favor. Ceva spre 3 sau ceva spre 4? 2 ani, 3 luni, 12 zile. De câte ore ai pierdut cu ea? N-am pierdut. Bazuca zice că te-a bătut odată. Nu cu asta. Jaf, dar e ok. Hai, nu sta prea mult într-un loc, că ți se lipește umbra. Știi ce e asta? Ascultă. $1 de argint? No shit, ai citit prea mult Stephen King. Fii patriot, hombre. Ești monarhist? Anarhist-leninist și pensionat. Ok, odată. Una ca asta îți trebuie, pentru echilibru, că-ți dai seama că nu joci cu ea. Trebuie să găsești una care ți se potrivește. Mergi printr-un bazar, sigur de bătrâne cum se cade, cu tot felul de chestii vechi. Dar nu o lua pe prima pe care o vezi, ia una care ți se potrivește. Aia e ok, dar o să-ți plafoneze mâna. Când nu joci, lasă în pace. Flexează-ți neuronii pe una mai specială. Ia să văd. Cu perete sau fără? Cu. Acum fără. Ok. Și cum de te-a bătut bazuca? Eram legat la ochi. Nu m-a lăsat nici 2 minute să văd locul. Am jucat 11 linii, m-a bătut 6-5. Ok, atunci. Facem o linie, una singură fără miză. Alege. Haide, hombre, că oferta expiră la următoarea ta diastolă. Cu peretele. Fără supărare, dar asta a fost ca să nu ți se urce la cap. Și fără resentimente, că nu zic la nimeni. Știi engleză? Din filme.
Scris? Citit? Bă, nu neglija studiul, că ajungi pe străzi. You're just not ready for me yet. Ți-am scris aici transcrierea fonetică. Citește-o până o memorezi. Accentele vitale. Dacă le înveți prost, o să pari idiotul satului. Asta îi zici unuia după ce-l bați înainte să pleci. Vezi să închizi toate ușile în urma ta. Ok. Ce? Proasta aia de asistent. Care asistent? Nu știu, una grasă. Ca orele de vizită s-au terminat. Ai idiotă. Da, știu. Ce e spitalul măs? De asta zic și eu. Ce faci? Cum te simți? Așa și așa. Te mai doare? Da, am făcut un calmant ceva și e mai bine. Când te operează? Mâine dimineață. Ești de ce te-am chemat de ieri? Azi mi-a făcut niște analize și mâine dimineață mă bagă la cuțit. Îți întreabă pentru un set de analize, tu nu le-ai spus că ai copil acasă? Și vrei să fac să mă cer cu ei? Nu știu cu mecanicul auto, cu spătarul și cu doctorul unde ce de dinainte. Și cum facem? Îi dăm înainte sau după? După. Să văd și eu cum mă simt. Și așa nu pot să intru cu bani în curând sau de operație. Dar îi dădeam eu. Eu zic că e mai bine așa. Cum crezi? Poate dacă îi dăm înainte, are și el mai multă grijă. Păi vorbești tu cu el după ce mă ia și îi dai de înțeles că o să-i mulțumim, nu să cade. Putem să-i dăm jumătate înainte și jumătate după. Ca pe centură. Pe centură să dau înainte. Tu de unde știi? Așa e vorba. Bine că așa e vorba. Tocmai. Pentru că așa e vorba, zic să-i dăm după. Și la anestezist îi dăm tot după? Nu, la anestezist îi dăm înainte. Așa mă gândeam și eu. Că poate îți greșește doza. Mai că nu-ți nici doctorii chiar așa. Și dacă vorbește cu doctorul și îi spune că lui am dat? Pe de ce să-i spun? Poate se duce la el în sala de operații cu banii să-i facă în ciudă. Păi de ce să-i fac? Uite ce zic eu. Să-i dăm doctorului înainte, că așa e mai bine. Îi dăm și anestezistului și gata. Bine. Și cât îi dăm? Păi n-ai întrebat și tu? Pe cine să întreb? Nu știu, pe aici, prin spital. Doamne. Maica ta ce zi, nu mai dă televizorul la mic pentru dormitor? Asta nu naibii de televizor, zi-mi cât să îi dăm ca să mă duc acasă să iau banii. Atunci tu, 5 milioane. Cum să-i dai 5 milioane? De 5 milioane te taie pe viu. Păi și că vrei să dau 10? Nu știu, eu mă gândeam să-i dăm 3-4 anestezistului și 10 doctor. De unde să dăm, frate, atâția bani? Rugăm pe mama să facă un credit. Dacă face credit, nu ne mai dă televizorul. Mai nebuni cu televizorul ăla, să te opereze televizorul.
Măi, omule, de banii pe care îi dăm pe operație, luăm Algocalmin de ne ține până la 100 de ani. Și ce vrei să fac? Nu vezi că nu poți să calci cum trebuie? Ai fost la Nea Florel să vezi dacă-s gata cărjele? Da. Nu-s gata. Deci cât îi dăm? Nu știu. Dai cât dracului îmi da și gata. Vrei să mai încercăm cu foi de varză? Eu știu că trage. Asta mă gândeam și eu. Te iubesc mult. Hai să plecăm de aici. Nu mai vreau. Mai dai dracu de host cu spitalul lor cu tot. Alo? Ce faci? Da, merge așa, mersi. Aha, ai timp să vorbesc. Și, da, eu am vrut să... Aha. Am vrut să zic ceva. Da. Când? Oh. Pare rău, da. Da. Și acum, ce vrei să faci? Aha. Păi da, asta e greu. Da. Eu mă bucur, da, că gândești așa despre mine, da, asta e, da, e frumos, mă bucur. Și eu am avut așa ceva, trebuie să zic ceva de... Nu e așa chiar, nu mai am vrut să vorbim puțin așa, eu am nevoie așa de ajutor, știi că n-am așa probleme mari ca și tine. Nu mai am vrut să aud cum ești, ce face copilul și... Da. Și de cauza asta datorie ce mai ai la mine nu e așa, acum n-am nevoie când ești când stai mai bine cu bani și atunci poate găsești și lucru undeva și atunci poți să-mi dai înapoi așa când se poate, știi că ești și eu am un pic, trebuie să plătim o operație și da, nu e chiar așa de da. Am uitat cum să... Nu mai știu, am uitat cum se zice asta pe românește. Stai puțin. Acum... Nu. Da, nu chiar așa rău, este ceva cu... cum se cheamă asta? Ăla, în mijloc la unde este... Am uitat. Asta e unde e piciorul
merge înăuntru, în corp, cum se zice. Da, acolo este, da, acolo. Da, bine, da, precis, mâine vin, ți-am zis deja, nu? Știi că când zic ceva este așa, Bine atunci, o să ne vedem mâine. Ok, hai, ciao. Hai să-ți dea 9500 de euro. Bine că nu moare și tu vorbești la telefon. Nu sunt un tâmpit, ci nu sunt un nebun. Am o carieră în spate, am o grămadă de bani, am și conturi în bancă, sunt un om de foarte mare succes. Oricine are ce despre mine, numai lucruri bune, știi? Și întreabă pe cei care mă cunosc, întreabă pe cine, întreabă pe cine vrei. N-am absolut niciun fel de problemă. Din punct de vedere social sunt perfect. Sunt ce ai vrea tu vreodată să fii. Și toată chestia asta însă îți merge exact ca și cum ar fi un duc pe lângă realitatea asta în care eu trăiesc. Deci toată povestea asta mă ucide fizic. Eu nu mai pot să mai trăiesc, nu mai pot să mai vorbesc. Nu știu. Nu mai pot să mai duc în halul ăsta, pentru că toată noaptea eu stau pe tele. E incredibil, știi? Adică un om ca mine să ajungă să stea, să nu facă nimic altceva decât să joace jocul pe computer. Și până să constate că lucrul ăsta este motivul pentru care viața lui este un asemenea rahat în prezent. Normal ar trebui să ai o amantă, normal ar trebui să, nu știu, să te apuce jocurile de noroc. Sunt oameni care au pasiuni absolut normale. Sunt oameni care au niște vicii absolut normale. Sunt bețivi în lumea asta care se îmbată și cumva e bine că s-a îmbătat, nu nimic, e o clinică. Du-te și spune lucrul ăsta, du-te și zi. Eu stau și mă joc pe computer de dimineața până noaptea și nu poate nimeni să facă nimic altceva decât să râd atunci. Pentru că e ceva incredibil, nu poți să-i spui fie-ți milă de mine, ascultă-mă și pe mine și eu sunt copilul tău. Nu, ești un tâmpit care la vârsta ta, la poziția la cine ești tu, ai dat în damblaua copiilor și joci jocuri cu computer. Am vorbit cu nevastă mea. Eu cred că lucrul ăsta nu se întâmplă, sigur că se întâmplă. Se întâmplă, pentru că în toată povestea aia, în casa aia, eu nu pot să mă ascund de ea. Și a trebuit să vorbim. Ea mi-a zis să vin la tine. Și mi-a zis, du-te și vorbește cu ea. Acum, ce să spun, exact unde mă aflu eu? Eu habar nu am unde mă aflu. Eu știu că după ce termin conversația cu tine, o să mă duc la birou, o să-mi termin treaba și după care gata. Până noaptea, la ora 4, o să joc în continuu și o să joc planșă după planșă, o să joc joc după joc, o să joc până termin jocul într-un mod, după care o să revin la începutul jocului și o să-l termin în următorul mod, în următorul skill și o să mă duc și o să termin în toate cele 4 skills-uri ale acelui joc până când îl termin și până când mă întorc de la început și îl fac de data asta fără niciun fel de armă, cu cea mai proastă armă care există în dotare. E singurul lucru adevărat din toată lumea asta care mă face să mă simt bine. Știi ce se întâmplă în momentul în care pici în ghearele unei asemenea boli? Pentru că asta e o boală perfidă. E o boală extraordinar caldă. E altfel decât crezi tu că îi dai o boală. Faci un lucru foarte simplu, începi să te duci în preistorie. Și
Și încep să joci jocurile vechi, încep să te întorci în Atari, pentru că cu el ai început prima dată. Încep să cauți jocurile alea în casetă în care miști la spacecraft și încep să cauți sunetele primare. Și îți pui jingle-urile la mașină și la telefonul mobil exact ca sunetele din jocurile alea pe care le-ai avut tu când erai foarte, foarte mic. Și nu mai e interesant acum să joci ceea ce joacă toată lumea și să faci rost de consola aia veche, Commander, pe care ai jucat prima dată, și Tetrisul ăla făcut de polonezi exact la început. Există o variantă oficială a lui Duke Nukem 3, a circulat pe toată piața și toată lumea s-a jucat cu ea. Dar mai există o variantă neoficială a aceluiași Duke Nukem 3 care a fost semnată de Saburo Sakai. Varianta asta în momentul de față există numai în două forme. E o beta care circulă în India, n-am acces la ea și se pare că nimeni oricum n-are acces acolo, dar există o variantă alpha, Unreal, care e în Europa și care a ajuns la mine. Varianta asta are următoarele diferențe. Îți amintești că în nivelul 3, la intrarea în clipa în care vezi pe stânga ușa roșie cu semn, lângă bunker îți apare un trepied. În varianta aceasta trepiedul nu există. Este varianta în care s-a eliminat trepiedul din Duke Nukem, ceea ce schimbă întreaga configurație a jocului, pentru că absența trepiedului duce la imposibilitatea utilizării phaserului în planșa a 7-a. E ok? Da, e ok. E foarte ok. De fapt știam că e ok, numai că vreau să mă conving. Mâine? Mâine la 3, de la 3 după masă până seara târziu, probabil toată noaptea. E rolul principal, da? Da. Ok. Cât iau cu ziua de filmare? Trebuie să vorbești cu... Nu cu mine vorbești. Nu. Probabil că vreo 1000 de euro pe zi. Deal. Hai. Eu mersi. Mersi mult. Pa. Zi. Zi. Zi, de ce minți? Ha? De ce minți în continuu? De ce minți în continuu? Uite-te la mine când vorbesc. Uite-te la mine când vorbesc. Zi, de ce minți în continuu? Zi, de ce minți în continuu, zilnic, mai minciuni cu și fără motiv. Zi, de ce minți în continuu, zi, că ne zi. Vorbește, deschide gura asta și vorbește. Deschide gura asta și vorbește. Deschide gura asta, deschide gura asta și vorbește. Vorbește, deschide gura asta și vorbește. Deschide gura asta și vorbește. Vorbește, am zis. Nu mai taci. Șt, taci, am zis. Taci, acum taci. Când ți-am să vorbești, nu-ai vorbit, acum taci. Taci, uite așa. Taci acum, taci. Șt, taci, liniște. Șt, taci.
Alo? Bună seara. Da, aștept. Da, da. Da, aș dori și eu să comand o pizza, dacă se poate, vă rog. Pe Calea Vitan 209, bloc 68, scara A, apartament 42. Da. Nu, Margherita. Da, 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 da. Dulce. În cât timp? Bine, mulțumesc. Da, da. Deci vreau să știu, sigur, nu mă interesează ce ai făcut cu banii, unde ai cheltuit, cum ai cheltuit, pentru că oricum nu o să spui niciodată, pentru că minți în continuu. Vreau să știu un lucru, un singur lucru mic. Cum ai făcut tu de mai minți bine 8 luni de zile, că banii nu mai sunt? O să-ți dau banii înapoi. Te-am întrebat ceva, răspunde la întrebarea care ți-o pun eu, da? Am zis că o să-ți dau banii înapoi. O să-mi dai bani înapoi. O să ipotechez casa și o să-ți dau banii înapoi într-o săptămână. Și acum dispari. Stai, că n-am ajuns până aici să ipotechezi tu casa. Era vorba despre o discuție simplă, să-mi spui unde sunt bani. Tu înțelegi situația în care sunt dacă eu ți-aș fi făcut ție chestia asta, a? Dacă eu ți-aș fi cheltuit ție toți banii pe care aveai tu, mulți bani de altfel, da? Ce ai făcut tu, zi? L-ai făcut la fel? În niciun caz. În niciun caz, În dar cum ai niciun făcut? caz. Ce ai fi făcut? Nu știu, n-aș fi reacționat așa. A. Chiar am fost curioasă să văd până unde mergi. Auzi, stai puțin aici, că nu e vorba de bani, nu e vorba de asta. Acum e vorba despre altceva. Ba da, de bani e vorba. Te rog frumos, ia lucrurile și cară-te din casa mea. Termină-mă cu asta, mă. Cară-te. Termină cu asta, ne-am certat puțin, acum vreau să știu, Ne-am să clarific niște lucruri, da? Vreau să știu și adevărul, Măi, da? o să ai banii înapoi într-o săptămână și acum te rog frumos, chem poliția, jur. Și auzi și vecinii și o să ia să circ. Nu chem nicio poliție. Ba da, chem poliția. Nicio poliție, Fac ce vreau în casa mea, dispari. Nu sun nicăieri, am zis. Nu sun Dă-mi. nicăieri, am zis, da. Am zis, nu Dă-mi. sun nicăieri, da. Am zis, nu sun nicăieri. Dă-mi drumul, te cari, sun la poliție acum. Alo? Gata, plec, am zis. Am zis Care-te. plec. Dispari. Am zis plec. Dispari. Am zis plec eu. Dispari. Gata. Pleacă. Gata, plec. Te Să rog. pregătești bani. Într-o săptămână Ai înțeles sau nu? Într-o săptămână ai Ai banii, înțeles sau nu? dispari. Am înțeles. Ai o săptămână să-mi dai bani. Perfect. Într-o săptămână ai. Dispari. Alo? Da. A plecat. Mâine vine ea să facem contractul de vânzare-cumpărare a casei. Aveți că după aia trebuie să dispărem într-o săptămână. Ai luat biletele. Vineri. Da, e ok. Perfect. Aveți că am comandat o pizza, nu vin coace? Bine, hai, te aștept. Cum e posibil să-mi faci una ca asta? M-am spetit, m-am zburat.
zbătut, m-am sacrificat ca să te cresc. Să fiu om întreg pe picioarele tale. Asta merit eu acum la bătrânețe. Să-mi văd copilul umilit și călcat în picioare. M-am chinuit să te fac om. Să-ți arăt cum să câștigi un ban. M-am chinuit să-ți arăt cum să nu ai grijă zilei de mâine. Pentru ce? Ți-am dat cea mai liniștită, cea mai sigură meserie din lume. Ce așa mare lucru? 5 minute de concentrare. 1 minut de bătăi de inimă. O secundă de coșmar. Și gata. Câteva zile liniștite. E atât de greu. E atât de complicat, e peste puterile tale. Du-te și muncește în fabrică. Du-te și dă la sapă pe șantier. Să mă trezesc cu poliția la ușă? Puteam să mor de inimă. Sau mai rău, să rămân paralizată. Ce te făceai dacă rămâneam paralizată pentru tot restul zilelor mele? Ha? Cum te descurcai? Să-mi bată poliția la ușă. Mie. Doamnă, n-ați văzut un tânăr tuns scurt la costum? Să trebuiască să mint. La vârsta mea. Mi-a venit să intru în pământ de rușine. În clipa asta, taică-tu se întoarce în mormânt. Mama. Să n-aud o vorbă. Eu te-am făcut. Eu te-am născut, eu te-am crescut. Să nu îndrăznești să ridici vocea la mama ta. Ar trebui să stai cu ochii în pământ zile în șir. În locul tău mie mi-ar crăpa obrazul de rușine. Mama, nu înțelegi. Gura. Mama ta înțelege tot. Cine are grijă de tine? Mama ta. Cine te-a hrănit zi și noapte? Mama ta. Cine te-a îmbrăcat? Mama ta. Cine ți-a dat medicamente și te-a acoperit când erai răcit cu 42 de grade de credeam că mori acolo? Mama ta. Cine și-a sacrificat viața pentru tine? Mama ta. N-am să mai stau cu tine. Ce ai zis? Am zis că n-am să mai stau cu tine. Cum adică? Mama, am cunoscut o fată. Am să stau cu ea. Am să stau la ea. O să-mi spele ea ciorapie, o să-mi facă de mâncare și așa mai departe. Oricum tot ce am eu aici în cap pentru o valiză. Nu poți să faci asta. Ba, pot să fac asta. Și asta am să fac și nu cred că o să mai fur. Cred că n-am să mai fur niciodată, cred că e ceva rău. Chiar mă simt rău când fac asta, transpir, îmi bate inima tare, simt că moare ceva în creier, nu știu. De fiecare dată e la fel. Omul e neatent sau vorbește la telefon sau știi tu mai bine că doar tu m-ai învățat toate lucrurile astea. Și eu portofelul și încerc să pun o distanță cât mai mare între mine și el, de fiecare dată e la fel. Mă îndepărtez, da? Și aștept să simt o mână care mă apucă de umăr și mă trage înapoi și mi-e frică, mamă. Mi-e foarte frică. Chiar nu mai pot să-mi fie atât de frică. Azi am simțit mâna aia pe umăr, mamă, am crezut că m-a curentat ceva, nu știu. Aia strigam în spatele meu, poliția, poliția. Era un coșmar și m-am oprit o clipă să văd că sunt de aproape și m-a pocnit unul care venea din față. Probabil unul care a avut o reacție mai rapidă. Am căzut și ăla s-a aruncat peste mine. Și am dat în el.
am dat tare în el. Cred că omul ăla e la spital. Pentru că am dat tare în el. Și nu trebuia să fie așa. M-am văzut când am intrat în bloc, când am avut ce să fac, că a trebuit să intru. Nici nu mai știam cum o cheamă. Parcă era Moro. Și când am văzut intrarea la noi în bloc, am fugit la ea, pur și simplu. Probabil că nu sunt făcut pentru asta, mă. Nu știu să fur ca lumea. Iartă-mă. Știu că te dezamăgesc, știu că sunt o rușine pentru tine, dar nu mai pot să continui așa. Iartă-mă. Și nu te supăra, dar trebuie să-mi strâng lucrurile. O să plec în seara asta. Ca să zic că toată strădania mea se duce de râpă. Vreau să zic că de asta te-am crescut, ca să rămân singură acum la vârsta mea. O să te ajut eu, mamă, o să mai trec pe la tine, îți promit. Găbiță dragă, spune-mi că visez urât. Nu se poate, tu ești Gabi al meu, nu poți să faci tu mamei tale una ca asta. Asta e. O zi proastă. Măcar îți lăsam niște bani, te mai îmbunăm un pic. Trebuie să plec. Aici este catedra și aici este tabla. Aici este un scaun, un dosar, un lacăt, încă un scaun. Aici este o floare și aici foi și o cană. Genta lui doamnă. Asta este masa de braille, haicurile, cărți, caietele Mozart, orga și baloanele. Uite asta! O vezi? Uite asta. E foarte frumoasă.
I-am zis Dana la asta. Andreea, uite ce-am găsit. Nici nu, ia uite. Uită-te. Ia te uită. Un asture. Se poate pune pe tablou. Cred că da. Cred că da. Andreea. Da. Uite ce puf fain are. Am observat. Da. Ce culoare are, crezi? Ce culoare crezi că are? Lila. Eu cred că alb. E o păsărică, Andreea. Da. Cred că e un pui de lebădă. Dacă are puf pe ea, aia înseamnă că e un pui de lebădă. Bine, dacă tu zici așa. Da. Bine, să pun paietele înapoi în cutiuță ca să nu se împrăște, că după aia ne ceartă doamna Mihaela. Nu ne ceartă, nu. Andreea, tu ce zici? Să nu umblăm în poșetă fermecată, să nu umblăm. Eu zic să umblăm. Umblă tu, că tu, eu știu surprizele, deja, dar tu nu le știu, le știu. Îl pun aici. Nu e bine, că nu pui pe cer, pe masă. Că pe cer. Sunt pe cer. Auzi. Să pui banii pe cer. Dar tu pui pe cer. Bine, uite că e bun aici, da. Unde? Uite unde am pus. Stai, unde e cutia cu paietele? Mai bine o să integrez și un paiet aici. Ăsta e bani. Cum bani? Bani. Din ăla mic. De 1.000.000, de 1.000. De unde știi? Eu știu la bani. Să pun ceva pe cer. Ce? Un ban mare. Da, bun, că am scăpat ceva. Stai să mă uit. Stai să... Poate pici în nas. Elefanțel. L-ai găsit? Da. Uite cum se lovește. Ai grijă că dau cu capul. Dar ce sunt de bine că tu dai cu Dar cine poate ști ce? Ai răbdare, că nu mi-am aranjat aici lucrurile. Și cu ce pleci? Cu mâna goală? Dar și niște bani. Aici. Să văd de unde să iau. Uite aici. Aici. Eu. Lasă. Iau. Uite eu. Pică banii! Mai vin mâine la piață să aduceți un lanț cu pietricele, bine? Dar n-avem. Nu, că tu aduceai după Bine, aducem. Acum venea ziua de astăzi. Ați adus un lanț cu pietricele, vă rog? Da, am adus. Mi-l arătați, vă rog. Da, o să-l iau. Oh. Și banii? Banii sunt ascunși. Sunt la mine, că am luat eu de la tine. Stați. Aici, în fața ta, Melis, aici. Poftiți. Cât cu asta? 2 milioane și ceva. Da, de unde? Nu 2 milioane. Dar n-am atâția bani la mine, 2 milioane. Alți bani, cât doriți? 3 lei. Mărunți, dacă aveți. Da, stai puțin. Vreți și luni aurii? Luni aurii? Da. Nu. Da, dați-mi. Uitați, 3 lei. Poftiți. Vedeți că aveți mai mult de 3 lei. Poftiți o lună aurie? Doar una? Păi stai să vă văd. Nu l-am găsit. Lasă că... Lăsați că-mi dați mâine. Sunt inteligent. Am făcut o facultate. Și cu toate astea, cu cât face cineva mai multe facultăți, ironia este că șansele lui de a deveni bogat tind asimptotic către zero. Nu există nicio legătură. Nu e o corelație suficientă între nivelul de inteligență și contul în bancă. Dacă ar fi,
toți profesorii universitari ar fi bogați sau ar avea un status social pe măsura inteligenței, erudiției și gradului lor de acuitate intelectuală? Cum se face că există oameni care devin din ce în ce mai bogați, pe măsură ce trece timpul devin din ce în ce mai bogați, iar alții să străduiesc din ce în ce mai tare, să muncească din ce în ce mai mult și măsoară timpul. Lucrez. Am lucrat astăzi atâtea ore, dacă mâine o să lucrez o oră în plus, o să câștig mai mult și așa mai departe. Nu e bine. Nu e bine deloc. O busolă e mult mai importantă decât un ceas. Pentru că dacă nu te îndrepți în direcția care trebuie, ce rost are să știi cât de repede alergi într-acolo? Fără îndoială, glasul va rămâne. Sindicatura îți bagă rap, bagă mint, 2000 de MC cu MC, Geamic, Tegălii, Clacic, bagă rap Urează aici DJ Dogs, bagă scratch, eu bag un rap bun. Te scol la dans instant de zici că ai ars scoci cu Red Bull. Sunt pe o zonă scol, în curând, în cu gând. Desculați toți din fund, săriți aici în primul rând. Când dau pe goarnă ustă zici că sunt pe strep seals. Produc AF Spins și nu sacrige în Pepsi Twist. Îți dau să sărgem bani și ca un pahar de Bacardi. Te fac să râzi ca saltimbanci sau ca Aldămbandi. Tot ce spune pe bune, ca Sprite. Sacă MC-o ardă spume ca Mentos și Cola Light. I-am ieșit, omul meu os, fă-te-n coala Mike. Bagă-și tu un rebengos, ai? Hai, cel mai găligan dintre cei aduși de berze. L-a băgat rap, o să se sesizeze. Eu nu mă vai decât când unii nu-mi dau plinul, ca să se vai de ei că i-a lovit destinul. Că le-a tăiat calea pisica neagră în cerul gurii și nu mai sforei noaptea din cauza cenzurii. Bag rap să aibă ce mesteca flăcăii pe forum și mir, gumă de mestecat în loc de pâine și gir. Decât să pună țara la cale la un mic și o bere. Ei își fac dușmani în casă și prin cartiere. În loc să așteptăm să ne pice din cer treaba, mai bine haideți să băgăm un rap, ce naiba. Sunt profesorul de arte, întunecate. Nu spune frate, că știi ce-ți fac la ora 12 noapte. Din 97 ți-am luat fața în lupă. Istorie anda, cu judecata de după. Așa sunt eu și mă exprim la concret. Naiba, lucrez pe cor deschis și intelect. Și dacă ai crezut că sunt normal după craniu, țeapă, ales pe pâine doar seleniu și uraniu. Treci la lecție, fără protecție ras. Îți bag în cartone de rime antiflecție. Raise your hands now, nu te gândi la dans. Îl las pe Bruckner să te țină în balans. Saul Bruckner, Van Gambrino și Burger. Comand o porție de cartofi și un hamburger. Reprezint succint fără să mint. Cu băieții din rans îți dau un hint. Circumspect precum Eastwood Clint. Consum bere la halbă sau la pint. Vibrez și mă cabrez cu un beat newyorkez. În timp ce lucrez la piesă sintetizez un mesaj de 14 ani, fără bani, fără rutină. Forumiștii se uită cină cu dispreț pe retină. Îi penetrăm de sar flocii ca baiele din combină. Acum e rândul lui Săgeată să revină. Așa e rep, trebuie să existi ca să reziști, te dai de 3 ori peste cap și te faci vedetă rap. Apoi bați rap, frate, arăți tot ce pot și lansezi albumele cu sobor de breu. Și mai am un vers pentru cei ce-au pus votul. Să știi și altceva în viață și-am spus totul. Chitarele să plângă, care toate ne merg strună. Toate se duc dracului la direcția cea bună. Vine unul și aruncă o lozincă la caterincă și ne sărim la câte la plădică, la o pică. Și acum că ne-am lămurit că situația e roză, omul ștoie, bagă rap toxic, fără supradoză. În timp ce stoie toxic, vă bagă la mai noxe. Ridicați volumul să ardă membrana în boxe. Căci ce vă dau aici se cheamă căcat foarte bun. Se servește la orice oră cu un rom și un pum. Vreau să văd românii toți dobiți de o manie, cu mâinile pe sus cum dau din poanie. Ca Superman mă deplasez, dar fără mantie. Te rog frumos, nu bate geam că nu fac stație. Băieții ăștia grei au venit să dea un play, iar tu l-arunci palmat direct cu MP3. Iorimaru, dacă tot te-ai încălzit, bagă-și tu un rap de la tine din depozit. Am la fulfilling prophecy, so fiind the one and only MC. Și noul Val Caprișov reprezint călugării. Treaba a început din vremea când mixam tracuri pe 2 casuri, merg în fasuri celor ce vă muiau kinder de hasuri. În 93 când voi jucați șotron și puia gaia, adormeam vis în versuri mai tari ca cele de pe foaia mea. Am dat piept cu ducul acestei lumi, dar nevrâsaște. Când ajungeam la mic, parcă atingeam sfidele moaște. Privind la aliase dic de parcă ar fi fost TV. Iar la haite când deschidere întrebându-mă numai băgam rap și vedeam cum în lumea muzicii se schimbă. Dar zimbă, așa e că 15 ani am tras la schimbă. Nu poți să faci rap doar cu negativ și schimbă. Fără îndoială, dansul va rămâne. Nu poți
poți să faci rap doar cu negativ și scherț. Fără îndoială, trăiască dinastia. Nu poți să faci rap doar cu negativ și scherț. Fără îndoială, glasul va rămâne. Nu poți să faci rap doar cu negativ și scherț. Fără îndoială, trăiască dinastia.